Bună, Freddy! Bună, Bunny! L-ai văzut pe Nygar? Nu-l găsesc chiar nicăieri. Nu l-am văzut nicăieri. Dar am o întrebare pentru tine. Este greu să fii șeful tuturor animatronicilor? Nu, sunt doar niște animatronici. E atât de ușor. Carl, vin după tine acum! Ochiul meu! Ei, ce să faci? Uite-l acolo! Nu este Freddy! Nu, e doar Nygar, doar și-a pus o mască ca să te păcălească. Gândește-te și tu un pic. Firar. Dar cum el mi-a dat cu lanterna de ochi? Poate vrea să te sperie. Să mă sperie? Încetează odată! Foxy, revino-ți! Nu o să-mi revin niciodată până nu, eu am dreptate. Gândește-te și tu, Balumboi, ajută-mă. Eu cred că este Freddy, dar dacă ar fi Nygar, i-aș lua bateriile de la lanternă. Spune adevărul, Nygar, da. Nygar. Cred că minți. Unde e Freddy? O să fie doi Freddy, da? Freddy? Da. Uite, sunt doi Freddy în cameră. Cool. Doamne, ce se întâmplă aici? Crede că e Nygar. Nygar. Mie mi se pare că este Freddy. Firar să fie Freddy, tu ești Freddy. Unde tunci? Undeva să nu-ți mai aud gura. Cred că ești confuz. Stai, cât e ceasul? Hei, bună! Mangle, cât e ceasul? E 5:59. 5:59! Te-am prins eu, Nygar! Nygar! Uite! Nu, eu sunt Freddy! Oh, Doamne!